Pentru astăzi o să facem un aperitiv grecesc. Dovlecei și vinete pane cu sos tzatziki. Dovleceii îi spălăm, îi tăiem felii subțiri pe care le vom pune într-un bol cu sare. Amestecăm și îi lăsăm la frigider o oră-două pentru a se înmuia dovlecei. Vinetele le tăiem în felii subțiri și le vom pune într-un bol cu apă și sare, pentru a scoate gustul amar din ele. Vinetele le vom acoperi cu o farfurie și le vom lăsa deoparte o oră. Pentru sos avem nevoie de 350 de grame de iaurt grecesc cu 10% grăsime, 3 castraveți, 60 de ml de ulei de măsline, 2 căței de usturoi, 3-4 fire de mărar, 5 ml oțet, sare după gust. Eu curăț castraveții de coajă, dar se pot lăsa și cu coajă. Dăm castraveții pe răzătoare. Castraveții se storc foarte bine de apă și se adaugă peste iaurt. Adăugăm și usturoiul zdrobit, mărarul tocat foarte mărunt, puțină sare și începem să amestecăm cu uleiul pe care îl punem puțin câte puțin. Adăugăm și oțetul și amestecăm până se omogenizează toată compoziția. Sosul îl lăsăm la frigider. Pentru pane avem nevoie de 200 de ml de bere, 200 de ml apă minerală, sare și făină. Făina o adăugăm în ploaie și amestecăm până obținem o cocă puțin mai groasă față de cea de clătite. Spălăm bine legumele pentru a îndepărta sarea. Apoi dăm toate legumele prin făină. Între timp încingem uleiul. Legumele le trecem prin compoziția de pane și le punem în uleiul încins.
Când legumele au căpătat o culoare aurie, le întoarcem odată și le lăsăm să se prăjească și pe cealaltă parte. Scoatem legumele și le lăsăm într-un castron cu hârtie absorbantă. Poftă bună! Pentru alte rețete vă aștept să vă abonați pe canalul meu.